Nome, professora. Descobrindo Laurati. Cu autobuzul. Acum pot să merg la înghețatul cu frățile de mamă, cu bunica mea, cu sora mea. Și așa. Dar bine, dacă vreți să veniți voi și dacă vreți să vedeți aici ce am văzut eu, sau aici, sau aici, sau aici, sau aici, nu știu unde să mergem acum. Am un balon acum și un înghețată, tot. Așa mai facem. Ah, meu parfum. Ai doresc să cumpăr din asta. O numărare. Ce frumos e! De acolo, de oricum o pun altul mai frumos. Oh, dar ce frumos e! Este reclamă? Vai, îmi cumpăr. Da, acum mai vreau ceva. Îmi cumpăr. Mai bine iau să dăm asta. Ia să mă fac un pic cu asta. Asta. Ce are? Să-mi iau ceva. Asta ar fi bine. Să-mi iau din asta. Bine, și mai ceva. Mai ceva că și nu din asta. Și dau din ciocolată de Dubai. Ce minune! La urmă am cumpărat înghețată și ciocolată din Dubai și am primit din aia roză și am primit și un cocktail de bubuță și eu vreau să o mânc. Ciocolată înghețată. Foarte bun. Foarte bun. Bun de tot. Foarte bun.
Eu vreau să mănânc asta. Squeeze-ul ăla e bun. Foarte bun. Foarte bun. Foarte bun. Foarte bun. Zici că este adevărată. Are ciocolată. Are înghețată în ele. Asta că mai bine o iau cu asta. Nu. Pa. Aș cred că sare. Aș cred că take away what? Hallo Leute! Uite, mâna mare. Mâna mare, vreau doar mâna mare. Azi m-am obosit, m-am găsit înghețată și după am venit înapoi și după deschid geanta mea să vă arăt ce am verificat acasă. Oricum, dar e foarte posibil și ceva interesant. Ceva interesant de tot. Știi din aia, apă știi acum. Sigur că da, și eu cred că e spray. Nu lăsă, deschide. Și avem o ciocolată, un ruj și mai ceva. Mai ceva, cred că. Și un mască. Am dat de ăsta, ăsta e foarte. Ăsta îl desfac. Nu pot fac. Chocolate. Mai am un ruj de buze. Dar cum, dar nu mai știu. Acum am văzut.
M-a obosit de tare. Uite ce mi sete. Nu mai pot. Nu mai pot. Nu mai pot. Nu mai pot că nu-mi place. Dar oricum mai pot. Un pic. Nu mai apoi de zite. Ce delicioasă e. Destulă că o să vomit. Mai deschid ceva. Rujul. Nu. Da. Cred că am rujul. Nu știi că ăsta este foarte frumos. Dar ăla de la mame sunt foarte urât. Ăsta de la copii, da. La copii nu sunt urâți. Cum că se desface? M-am prins! Ce să urât? Așa? Cum așa? Sau așa din cap? Așa în cap? Sau... Care e mai ușor? Îl desfac? Cum? Asta e gel de duș, puiule. E cel de duș? Să nu spui pe pălmuțe. Doar când faci duș. Ăsta-i fădu. Ăsta e pentru duș. Nu pot acum. Vă cu voi. Pentru că îmi place. A fost lăgării după să nu deschid gudiții, că îmbrugdiții, să nu vorbesc, o să vorbesc încet, că mă vede oamenii. Degeaba vorbesc tare. Acum, ia să vedem ce gust are. Pe buze. Să vedem prima dată să-l miros. E scripicios. Îi zici că este ca o cremă. Știi că este și pe aici. Știu, dar din o să închid, dar nu pentru că el se desface. El se desface să mă fac iară. N-auzi, vă dau să să-l închideți. Mai iau ceva. Ăsta pot să-l pun? Nu, iubite, după duș. Ăsta da, dar e pentru ochi. Pentru ochi pe ăsta. Aia. Vă dau țel să-l deschideți. Prindeți. Vreau că l-ați prindeți. Și să știți de ruși, e urât sau frumos? Frumos. Foarte frumos. Și foarte bine. Am o mască pentru fețe. Eu zic că este pentru căței. Eu zic că e pentru mine. Ce păcat. Poate pentru fetițe.
Atât am și destul am. Am văzut un Chelsea din ăia și după cu din ăia. Și mama mea din ăla să facă așa, cu clăpăței. Pardon. Nu o să vreau că am făcut pardon, dar nu-l mai, că nu-l roșine. O să mai zic. Ia până el. Îl pupestici. Este doar desenel. Este doar desenel. Zic că asta este jelly. Ia să-l pun. Invers. Vai, dar ce frumos e asta. Nu urât. Frumos de tot. Am pus un pic pe nas să se ie bine. Zic că este cu un gummy bear. M-am dat un pic, dar nu-i bai. Vai, uite de ce jelly e! Să nu-l mânc. Să-l pun pe... nu-i voie. Da, știu, dar o să nu-l mânc. Dar fetele lor îl bagă. Să-l pun în 5 minute să aștept. Last minute lay down. Să-l usc. Aproape l-au uscat. E frumoasă. Frumoasă și aproape o să vă ies. Pa! O să fiu foarte frumoasă. Pa!